Bună ziua frumoșii mei, bine ați venit, dragii mei. Astăzi vom face etalarea pentru sau despre provocarea lunii iulie 2024 pentru toți cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus în zodia Leu. Vom începe ca de obicei cu provocarea și cu cărți ajutătoare, să zicem așa. Hai să vedem. Leu, provocarea lunii iulie 2024, Marele Preot. Compromisul, familia, tradiția ar putea să fie ce zice mama, ce zice tata. În primul și primul rând, mie îmi spun legi, norme, structură. Multe provocări, nu? Sau provocări diferite pentru fiecare dintre voi. Hai să vedem la ce se referă și cum putem să ajutăm. As de bâte, paj de cupe, doi de spade, 4 de monede. Da. Dacă provocarea este cea care am zis-o mai devreme, poate fi diferită pentru fiecare dintre voi. Nu stau să o iau la mână fiecare dintre acele explicații pe care le-am dat, pentru că o să ajung la o etalare de oră și nu vreau. Indiferent unde v-ați încadrat cu provocarea asta, ajutorul vine hai să spunem așa, cu ajutorul intuiției tale. Leul este un semn de foc. Leul este un semn foarte intuitiv. Indiferent ce înseamnă provocarea asta pentru tine, tu soluția o ai, tu știi. Tu știi ce ai de făcut. Indiferent cât de mult te chinui aici să amâni sau cât de mult nu vrei să renunți. Da? Pentru că aici e o amânare emoțională. E ca și cum nu vreau să mă deschid din punct de vedere emoțional, să-mi ascult inima, să-mi ascult intuiția, ca să rezolv odată pentru totdeauna problema asta pe care o am. Compromisul provocarea poate fi compromisul față de tine. Compromisul față de familia ta, compromisul față de mama și tata. Poate trebuie să implementezi tu alte norme, alte reguli, alte legi în viața ta. Compromisul e față de tine în primul rând și apoi față de celălalt, logic, nu? Dacă n-ați văzut etalare, Doamne, că nu era etalare, explicația astrologică despre Lilith în balanță, n-are nicio legătură cu zodia balanță, da? Explicația era pentru toată lumea, pentru că balanța se referă la relații și aici vorbim despre compromis. Te invit să vezi acea explicație astrologică, pentru că vei înțelege probabil mai multe. Dacă tu ești provocat să te compromiți și să, în primul rând cu tine însuți și apoi cu ceilalți, și atunci să pui alte legi în casa ta, în familia ta, cu părinții tăi, cu partenerul tău, către tine însuți să-ți pui legi și norme diferite la cum ai făcut până acum, și să nu te mai agăți în a-ți ascunde sau a te ascunde, dacă vrei, în spatele măștilor. Pentru că toate cărțile astea ne vin și ne spun că tu știi foarte bine ce ai de făcut. Mie aici îmi lasă impresia că mulți dintre voi, compromisul vostru față de familie a fost unul foarte familie, copii, nu știu, nu contează. Compromisul vostru de a rămâne într-o relație avea rădăcini foarte profunde. Da? Și dacă ați avut probleme în relația voastră, voi ați dat șanse și ați dat șanse și ați dat șanse, nu v-ați uitat
la sufletul vostru cât de mult se vulnerabiliza, îmi vine să spun. Ați dat șanse pentru unii dintre voi pentru statutul care îl avea relația voastră, alții pentru gura lumii, că ce o zice mama, tata dacă divorțez, da? Deci, ok? Deci tu știi foarte bine că trebuie să te înfrunți marelui hai să spunem așa, șef, dacă vrei, marelui. Dacă pentru tine figura de autoritate era Dumnezeu, ce a unit Dumnezeu, omul nu poate să despartă, dacă asta a fost în ultima perioadă ce a fost în capul tău, ești provocat să rupi acele gânduri. Ești compromis în totalitate foarte strict cu figura lui Dumnezeu, cu religia, și ești provocat să faci, să fii tu propriul maestru, pentru că tu, intuiția ta spune ce ai de făcut. Da? Nu contează ce zice mama, tata, care e statutul tău, unde e, de-aia spun, unde e compromisul față de tine, vitalitatea ta unde e, mai ai viață, pentru că eu aici nu te pot să ai viață. Da? Viață, vitalitate în tine, mă refer. Ești vulnerabil din punct de vedere emoțional și ai construit o structură în jurul tău care să te protejeze. E o mască socială sau o mască pe care o arăți celorlalți că tu ești bine, dar tu știi ce ai în sufletul tău și tu știi foarte bine ce ai de făcut. Nu poți spune altceva, indiferent care e provocarea, indiferent ce înseamnă Marele Preot pentru tine, tu ai soluția în mâna ta. Că o amâni de cine știe cât timp, asta deja este doar treaba ta. Nimeni nu te poate obliga să schimbi tu situația. Nimeni. Da. Marele Preot este și un ghid, un maestru. Tu poți fi propriul tău ghid, poți fi propriul tău maestru. Din ce ți-a fost dat să trăiești în această viață. Dacă ești provocat să fii propriul tău maestru, ca să devii un bun maestru pentru tine, un bun profesor, da? Probabil că primul lucru pe care tu poți face este să îndrăznești să începi ceva nou. Ceva nou poate să fie diferit pentru fiecare dintre voi. Poate fi un proiect nou, poate fi o viață nouă, un ciclu nou în viața ta. Tu cu tine, tu singur. Ca un copil. Ca un copil care zice, ok, e momentul să-mi iau viața în mâini. Asta înseamnă propriul maestru. Când îmi asum ce am trăit în viața asta, am învățat multe din viața asta, pentru că un maestru nu se face fiind un copil. N-ai cum aici, trebuie să ai experiențe, da? Și tu ai. În momentul în care îți dai voie să începi o viață nouă tu cu tine, ca să vezi că e momentul să începi o altă viață, și ca și cum nu mai lângăni, nu mai amâna, că tot amâni atât. De foarte mult timp amâni să înveți aici ceva, să înveți o lecție. De foarte mult timp amâni să fii tu cel care decide pentru viața lui. Te agăți aici de ceva. Nu știu de ce te agăți. Fiecare dintre voi vă agățați de
Poate fi dacă e vorba de un proiect, e vorba despre faptul că n-am curaj, domne, să dau cioara din mână pe aia după gard. N-am curaj să fac investiții că mi-e frică că o să pierd. Sunt aici strâns la pungă, da? Și atunci ce fel de maestru poți tu să fii pentru tine? Ce fel de constructor, legi, norme pentru tine poți să aplici dacă nu vrei să cheltui niciun ban ca să faci o afacere, de exemplu, ar putea să fie. Nu se pupă. Da. Foarte interesant și la voi. Și la Raci am văzut, wow. Hai să vedem surpriza. S-a întors. Spânzuratul și 8 de băte. Îmi vine să spun că surpriza vine pe plan comunicațional sau comunicativ. Nu știu dacă e corect, mă corectați voi dacă e. Dacă tu așteptai de mult o discuție cu cineva anume, aveți toate șansele, da? Surpriza vine pe acolo. Toate șansele, ca într-un mod surprinzător, vă dă așa peste cap cumva, să se deschidă acea discuție, acea comunicare. Dacă alții dintre voi erați într-un fel de cumpănă, să spunem așa, cu spânzuratul și vă gândeați, băi, trebuie să o iau în altă parte aici. Da? E vorba despre în sfârșit te iluminezi. În sfârșit, da? Surpriza vine pe acolo. În sfârșit mă trezesc, mă iluminez, am înțeles că am tot stat așa într-o anume situație inconfortabilă și voi spune ce am de spus. Discuția poate porni de la tine, poate porni din altă parte, de la oricine altcineva. Poate fi un moment decisiv luna iulie pentru voi, într-un mod probabil în care și voi veți rămâne surprinși sau veți rămâne surprinși de atitudinea voastră sau de coerența mentală de care veți da dovadă sau veți fi surprinși de altcineva de la care voi tot așteptați o anume clarificare a unei situații. Hai să vedem cu ce vine această discuție. 8 de cupe, e vorba despre o plecare. Pentru unii dintre voi, da, aici vorbim despre distanțe, plecare, cineva se împotrivește, ar putea să fie, sau discuția ar putea să fie aprinsă. Regina de cupe și 10 de monede. Pentru unii dintre voi, da, surpriza vine pe partea asta. Veți reuși probabil în sfârșit să aveți acea discuție pe care o tot așteptați de ceva vreme. Discuția este despre familie, casă și așa mai departe. Cine pleacă, cine rămâne în casă. Ar putea să fie aici vorba despre o despărțire pentru unii dintre voi. Avem distanțe, avem casa implicată în această etalare, avem o discuție aprinsă, e posibil să fie, pentru că probabil cineva nu e de acord să părăsească casa. Ori cel care va trebui să părăsească casa, mie vine să spun că e cel care va fi furios, nu va fi de acord. E ca și cum, da, pleacă tu, dacă tot vrei să ne despărțim, pleacă tu, da? Cam asta îmi vine să spun că este un fel, într-un fel ideea. Surpriza poate fi, bineînțeles, neplăcută pentru cel care nu vrea să părăsească casa, în cazul în care vorbim despre părăsirea unei case. Dacă nu vorbim despre o despărțire sau despre o părăsire a unei case, aici putem să vorbim despre faptul că, cum am zis, surpriza este o discuție pe care o așteptați sau o coceați voi de mult. Pot fi ambele variante. Discuția ar putea să fie despre un subiect destul de inconfortabil, pentru că inconfortabil ne arată și spânzuratul și cavalerul ăsta de spade și ne arată și 8 de cupe, care ne arată o insatisfacție. Nu mă mai simt bine să stau așa, să mă sufoc în propriile mele gânduri, în propriile mele vorbe pe care aș vrea să le spun și nu le spun. Și aici vorba despre, e inconfortabilă discuția, ar putea să ducă undeva cumva la o
la un deranj către cealaltă persoană sau să fie o discuție deranjantă. Da? Ar putea să existe varianta pentru unii dintre voi, un sfat aici, să încercați să vă păstrați calmul cât de mult puteți, să încercați să fiți, hai să spunem așa, cât mai deschiși, să spuneți cu adevărat ce simțiți voi în legătură cu ceea ce se întâmplă și vreți să clarificați, da? Ca și cum, ca să fie bine pentru toată lumea, dacă nu vorbim despre o despărțire. Chiar dacă discuția aici este inconfortabilă, nu face plăcere nici ție, nu-ți face plăcere nici celuilalt, nu-i face plăcere, este incomodă, da? Aici vorbim despre încercați să fiți cât mai calmi, calzi în discuție, ca să puteți ajunge să rămână împăcată și capra și varza și discuția să se rezolve într-un fel sau altul. Da? Situația, prin această discuție, să se rezolve. Despre asta e vorba aici. Da, nu mai am altceva, dragii mei. Intensă lună și pentru voi. Vă pup. Ne vedem data viitoare. Ciao.